Bun venit din nou pe canalul Călător prin România. După ce am vizitat cheile Bicazului din rezervația Parcul Național Cheile Bicazului Hășmaș, astăzi vă propunem Lacul Roșu, obiectiv aflat în aceeași rezervație și în imediată apropiere a cheilor Bicaz. Lacul Roșu se află situat în județul Arghita, la aproximativ 26 km distanță de Gheorgheni și 23 de km de orașul Bicaz. Aflat la poalele munților Hășmașul Mare din Carpații Orientali, Lacul Roșu este cel mai cunoscut lac de baraj natural din țară. Cu toate că Lacul Roșu este relativ tânăr, există o dispută privind condițiile și timpul de formare. După recunoscutul geolog Franz Herbig, Lacul Roșu s-a format în anul 1838, în urma cutremurului din 11 ianuarie 1838. Un alt an de formare este anul 1837, care poate să fie argumentat de furtuni foarte violente și ploi puternice. Despre această perioadă scrie Dietrich Pușcaș-Ferenc în lucrarea lui Istoria Borsecului. Esențial este că lacul s-a format prin deplasarea masei argiloase depuse cu ocazia ultimei ere glaciare pe versantul nord-vestic al muntelui Ghilcoș. În urma acestor uriașe alunecări de teren, apele pârâurilor Roșu, Suhard, Licoș și Oi au fost blocate.
Nenumărați copaci au fost mulși, rupți și suciți odată cu alunecarea de teren. Aceștia au rămas în vale, ulterior fiind acoperiți de apele blocate ce au început să formeze lacul. În prezent, la suprafața lacului se pot vedea o mulțime de trunchiuri ieșite din apă ce dau un aspect inedit apelor. Evident că formarea naturală a acestui lac nu putea să fie ocolită de legende. Astfel, se spune că odinioară trăia în aceste locuri o fată frumoasă pe nume Estera, care era atât de bună încât și natura îi se supunea. Într-o zi s-a hotărât să se ducă la târg, iar acolo a întâlnit un tânăr chipeș. Cei doi tineri s-au îndrăgostit și au hotărât să se căsătorească. Din păcate, cei doi nu au mai apucat să-și vadă visul cu ochii, deoarece pentru băiat au sosit ordinul de încorporare și el a fost nevoit să plece să-și satisfacă serviciul militar. Plină de iubire, Estera ieșea în fiecare seară în fața casei sale, așteptându-și iubitul. Într-o zi de duminică, pe acolo a trecut un tâlhar care a fost cucerit de frumusețea fetei, care însă nu a acceptat să-i fie soție. Mânios a răpit-o și, suind-o pe cal, a fugit cu ea tocmai în Suhardul Mic, unde s-a oprit.
Acolo, tâlharul a întrebat-o din nou pe Estera dacă primește să-i fie soție. Cum fata a refuzat din nou, acesta a vrut să o facă să fie a lui cu orice preț. Estera a început să strige și a cerut ajutor naturii și munților. Imediat s-a pornit niște vuiete și tunete, urmate de o ploaie care a măturat totul în cale. Într-un vuiet asurzitor, muntele s-a prăvălit și a îngropat fata, tâlharul, dar și un păstor cu turma lui, care își avea stâna prin preajmă. În dimineața ultimei duminici a lui Cuptor, soarele strălucea peste stânci. Valea, unde cu o zi înainte curgea limpede pârâul Vereșcheului, a fost închisă de alunecarea muntelui, dând naștere lacului numit Lacul Roșu. Legenda este una frumoasă, dar adevărul este că lacul are acea culoare roșiatică din cauza că vârful Suhardul Mic se reflectă cu o culoare purpurie în apa lacului, în care ajung și aluviuni roșiatice aduse de pârâul roșu. O altă legendă, la fel de sângeroasă, are la bază tot o poveste de iubire. În zonă trăiau o fată săracă, adoptată din milă de o bătrână, și un băiat foarte bogat, singur la părinți. Cei doi s-au îndrăgostit nebunește la prima vedere, dar părinții băiatului nu au fost de acord cu căsătoria. Nici rugămințele și nici lacrimile îndrăgostiților nu i-au putut îndupleca. Tinerii au decis să fugă în lume, iar părinții băiatului au înnebunit de furie.
Au blestemat-o pe fată fără să se gândească că și fiul lor va deveni o victimă. O stâncă uriașă s-ar fi prăvălit la vale și i-ar fi ucis pe loc. Se spune că sângele celor doi s-a scurs în lac și de aceea acesta are culoarea roșie. Lacul s-a format la altitudinea de 983 de metri într-o depresiune cu un climat predominant subalpin. Lacul se întinde pe un perimetru de 2830 de metri, area este de 114.676 de metri pătrați și volumul apei care se acumulează este de 587.503 metri cubi. Aici se termină vizita noastră la Lacul Roșu. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și vă mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. La revedere!